Aici ajungem la soluția oferită de această prezentare și anume folosirea unui alimentator care poate înlocui acumulatorul, asigurând alimentarea smartphone-ului. Înainte de a prezenta implementarea soluției în cazul de față, trebuie totuși să specific că nu în cazul tuturor smartphone-urilor soluția va fi la fel de simplă, pentru că eu am renunțat total la acumulatorul deteriorat, iar smartphone-ul a funcționat fără probleme la aplicarea tensiunii potrivite. Dar pot exista și modele de smartphone care nu vor porni în lipsa acumulatorului, chiar dacă li se oferă tensiunea potrivită. Acest lucru se pare că se întâmplă în lipsa circuitului BMS, care era încorporat în acumulator și care nu mai poate fi detectat de către smartphone. Așa că dacă smartphone-ul nu funcționează în lipsa acumulatorului, se poate dezasambla acumulatorul și extrage circuitul BMS, care să fie apoi lipit la bornele din interiorul telefonului în locul acumulatorului, iar la celălalt capăt se vor lega firele plus-minus ale alimentatorului. Circuitul BMS nu poate face distincție între curentul continuu care îi se livrează de la celulele acumulatorului sau din alte surse de curent continuu. Aici recomand celor interesați de această operațiune să intre neapărat pe unul din forumurile dedicate electronicii și reparării smartphone-urilor, pentru că fiecare model de acumulator are caracteristicile sale specifice, iar producătorul nu l-a proiectat cu așteptarea ca el să fie dezasamblat. De asemenea, recomand colectarea acumulatorilor sau a celulelor componente și disponibilizarea lor la punctele de reciclare dedicate, pentru că au în componența lor elemente nocive mediului înconjurător. Cel mai ușor de accesat ar putea fi un punct de colectare aflat la Kaufland, de exemplu, dar și operatorii de telefonie mobilă Orange sau Vodafone au diferite inițiative prin care încurajează colectarea dispozitivelor uzate sau nefuncționale, oferind chiar și diferite reduceri prin programe de tip buyback. Și Samsung are disponibil programul Samsung Trade-in, dar în aceste ultime exemple e vorba de întregul dispozitiv, nu doar de acumulator. În ultimii ani au apărut și destul de multe centre de reciclare ale echipamentelor electronice, centre de reciclare DEEE, adică reciclare deșeuri electrice, electronice și electrocasnice. Iar pentru un anumit număr de kilograme de deșeuri electronice se poate beneficia de ridicarea lor gratuită de la domiciliul utilizatorului, ba chiar și obținerea unei mici sume de bani, în cazul meu 20 de lei pentru câteva monitoare CRT, mai multe plăci de bază, unități CD-ROM, memorii și un aragaz. Situația se îmbunătățește de la un an la altul pentru că există o rată de colectare impusă de către Uniunea Europeană. Dar să revenim la subiectul nostru, ce privește reutilizarea unor telefoane mai vechi, care în cazul de față ne pot ajuta să economisim banii cheltuiți pe un NVR și 3 camere IP wireless, oferind și mult apreciata funcție de motion detection la înregistrare. După cum am spus, datorită deteriorării acumulatorului la telefoanele mai vechi, cel mai sigur regim de funcționare pentru ele e cel care presupune lipsa totală a acumulatorului. Dar atenție pentru cei interesați de propunerea anterioară, pentru că după cum se poate vedea, producătorul nu încurajează dezasamblarea acumulatorului, deci cine o face e bine să știe dacă operațiunea are șanse de reușită și dacă se merită efortul. Consultarea în legătură cu subiectul pe un forum dedicat e mai mult decât recomandată. Dar dacă am 3 telefoane folosite la supraveghere video, toate fără acumulator și se ia curentul, chiar și pentru o perioadă foarte scurtă de timp, ce pot face ca să previn un shutdown forțat pe toate sistemele de operare Android? Păi pot face același lucru ca și în cazul unui NVR, adică le conectez inclusiv routerul wireless la un UPS de capacitate mică, care e la un preț acceptabil și care poate fi de folos și altor dispozitive deținute.
Am ajuns în cele din urmă la prezentarea soluției despre care am pomenit în cazul unui smartphone Vonino Xilo T, al cărei acumulator a devenit nefuncțional în timp, un model destul de vechi, dar al cărui hardware e 100% funcțional. Ca să-l alimentez, ar trebui folosit un modul de coborâre a tensiunii, care să fie alimentat cu un alimentator de minim 5V și care trebuie să aibă un curent mai mare decât curentul maxim de care are nevoie telefonul la utilizarea tuturor resurselor de care dispune, adică în full load, dacă ar fi să folosesc un termen care se referă în mod normal la nivelul de utilizare al procesorului. Cu toate că există modele mai ieftine, eu am optat pentru un modul de coborâre a tensiunii cu tensiuni de intrare de la 5V până la 32V și tensiune de ieșire reglabilă, care are incorporate și două display-uri LED care indică tensiunea de ieșire și curentul consumat de dispozitivul alimentat și pe care intenționez să îl folosesc și cu alte ocazii. În felul acesta nu mai e nevoie să folosesc un aparat de măsură pentru reglarea tensiunii, dar pentru soluțiile fixe, cum ar fi alimentarea unui telefon folosit la supraveghere video, nu e nevoie de un display, pentru că tensiunea e reglată o singură dată, la montarea lui, iar apoi nu mai e nevoie de modificarea ei. Inițial am alimentat cu 3,8V, iar smartphone-ul arăta că acumulatorul, care credea el că îl alimentează, e la capacitate de încărcare de 62%, iar când am ridicat tensiunea de alimentare la 4,2V, tensiune ce poate fi reglată prin intermediul unui potențiometru din modulul coborător de tensiune, după cum am spus, smartphone-ul indica că, în opinia lui, acumulatorul, care de fapt nu există, ar fi la 100% nivel de încărcare. Atenție la folosirea potențiometrului, pentru că tensiunea de ieșire poate crește la valori mari pe o porțiune destul de mică a cursei de rotire a axului, cel puțin la modelul de care dispun eu. De asemenea, prin intermediul display-ului care indică curentul consumat, se poate vedea cum crește consumul odată cu mărirea nivelului de luminozitate setat pentru ecranul telefonului, care e un consumator semnificativ în cazul tuturor modelelor de smartphone, împreună cu procesorul și modulul wireless. Bineînțeles, orice set de aplicații instalate în sistemul de operare care sunt active conduc la un nivel ridicat de folosire a procesorului, deci spre un consum mai mare în dreptul lui. În cazul unui telefon folosit la supraveghere video nu mă interesează decât o singură aplicație. Deci singura problemă care mai rămâne e utilizarea camerei smartphone-ului, care nu a fost proiectată pentru funcționare non-stop, dar acesta e un risc asumat. Ce ar mai putea fi spus în cazul de față? Cei interesați vor efectua o căutare pe internet după primele 10, 15 sau 20 cele mai bune aplicații de supraveghere video prin intermediul unui smartphone și vor alege după propriile preferințe. Dar eu vreau să amintesc pe scurt de un aspect important pentru mine și anume modalitatea folosită de către smartphone ca să comunice cu aplicația. Bineînțeles, toate telefoanele vor folosi modulul wireless ca să se conecteze, dar în timp ce unele vor avea nevoie să acceseze internetul și vor avea într-adevăr avantajul de a salva înregistrările la distanță, oferind astfel eficiență în caz de efracție, altele se vor mulțumi cu o interconectare locală prin intermediul unui simplu router, care nici măcar nu e obligatoriu să fie conectat la internet, dar înregistrările vor fi salvate local, în memoria sau pe cardul SD atașat telefonului. Dacă cineva e interesat în mod special de securitatea rețelei wireless, se poate seta în router o listă cu dispozitivele cărora li se permite conectarea pe baza adresei unice MAC a fiecărui dispozitiv, respectiv smartphone în cazul de față. Se poate ascunde numele rețelei wireless și multe din modelele de router au posibilitatea de a scădea puterea de emisie a antenei, cu toate că până și standardul wireless VPA2 e foarte greu de spart. Pentru cei interesați de folosirea unui smartphone pe post de cameră IP de supraveghere, mai specific că modelul din materialul de față consumă între 4,3 și 4,8W, dar aplicația folosită a ținut ecranul activ în timpul utilizării. Teoretic, ar putea fi modificate niște setări în sistemul de operare pentru dezactivarea lui în Power Management, deci implicit pentru un consum mai mic.
De asemenea, un modul coborâtor de tensiune fără afișaje LED va conduce la un consum total mai mic. Cine dorește salvarea înregistrărilor într-o altă locație fizică, în cloud, poate fi luat în considerare un abonament la un preț modic. Teoretic și instalarea unui Network Attached Storage într-un loc ascuns sau foarte sigur ar putea fi o soluție acceptabilă, dar e nevoie de o aplicație care să poată salva înregistrările în cadrul rețelei locale. În momentul la care fac afirmația, aplicația Alfred Camera oferă o soluție minimă gratuită de salvare a înregistrărilor la distanță. Cam acestea sunt informațiile care mi s-au părut mie interesante. Spor la o eventuală implementare a soluției pentru cei interesați și ne mai auzim. Pentru browsing fără griji, pentru că telefonul nu conține date personale, iar sistemul de operare poate fi restaurat în câteva minute sau zeci de minute. Pentru cei interesați de folosirea unui telefon pe post de cameră IP de supraveghere, mai specific că modelul din materialul de față consumă între 4,3 și 4,8 W, dar atenție pentru cei interesați de propunerea anterioară, pentru că după cum se poate vedea, are Android 8. Are Android 8. Ce mai pot face cu el? Are Android Are Android 8. Ce mai pot face cu el?